numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Binecuvântează, Părinte, ca să vedeți. Pentru rugăciunea Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Hristos a înviat, adevărat a înviat. Fraților și părinților, iată că am ajuns și la această binecuvântată duminică a orbului celui din naștere, care duminică ne vorbește întocmai cum cele anterioare, cea a Slăvănogului și cea a Samarinenței, despre minunile pe care Dumnezeu le-a lucrat în această perioadă a praznicului Cincizecimii prin apă. Pentru că apa, ca și la Sfântul Botez, este un chip al Harului Dumnezeiesc. Căci noi atunci când ne botezăm, nu facem o baie, ci ne îmbrăcăm cu chipul cel binecuvântat de Dumnezeu, cel pus în apă. Și în Evanghelia de astăzi, care ocupă întreg capitolul 9 al Evangheliei după Ioan, elementul central este nu atât vindecarea prin apă a orbului la scălătoarea Siloamului, despre care, iată, Evanghelia spune că înseamnă trimis și că este chip al lui Hristos, pentru că El a fost trimis de Tatăl în lume ca să mântuiască neamul omenesc. Elementul central este luminarea dobândită de acest orb prin har și înainte de minunea pe care a săvârșit-o Mântuitorul cu el, și în timpul în care fariseii și ceilalți cărturari de la templu îl iau la întrebări și îi cer socoteală că de ce s-a vindecat în ziua sâmbetei, și la finalul acestei Sfinte Evanghelii, care vorbește despre credință, în care orbul întreabă: cine este, Doamne, Fiul omului, ca să cred în El? Și Mântuitorul spune: eu sunt cel pe care l-ai văzut. Deci, acesta este elementul central. Toată Evanghelia aceasta, extraordinară, atât de lungă și atât de plină de semnificații, vorbește despre un singur lucru. Cum noi să dobândim harul și să ne bucurăm de învierea Domnului din această Sfântă Duminică. Cum noi să pornim de la moartea în care ne aflăm ca oameni păcătoși ce suntem, la viața cea veșnică, dăruită încă de pe aici, prin Sfintele Taine ale Bisericii. Cum din orbire, dar nu orice soi de orbire din naștere, Dumnezeu intervine în viața noastră, ne dă un semn, ne întoarce către El, avem să stăruim împreună cu El și să fim slujitori ai Lui și să fim propovăduitori ai Lui. Este un motiv pentru care doar în Evanghelia după Ioan se găsesc aceste relatări extraordinare. Cu învierea lui Lazar, cu tămăduirea acestui orb din naștere, cu femeia păcătoasă și aprinsă în adulter, care nu se găsesc la ceilalți evangeliști. Motivul îl dau Sfinții Părinți, anume că în vremea în care s-au scris celelalte trei Sfinte Evanghelii, aceștia trăiau. Și pentru a-i feri de invidia iudeilor, care voiau să șteargă pomenirea lui Hristos și a minunilor sale și a semnelor sale, a învierii sale, voiau să șteargă pur și simplu, să nu mai rămână amintirea acestei Sfinte Învieri. De aceea evangeliștii, protejându-i pe cei care încă erau în viață, nu le-au dat nici numele și nici nu le-au menționat faptele minunate pe care Mântuitorul le-a făcut cu ei. Acesta este motivul pentru care aflăm despre orb doar în această Evanghelie. Și aflăm cu lux de amănunte. Lux de amănunte care le folosea celor care fuseseră în Ierusalimul acelor ani, să-și aducă aminte și să facă conexiuni cu ceea ce se întâmpla, cu discuțiile, cu mentalitățile, cu toate obiceiurile epocii. Și ca să mă întorc la orb și la orbire, să știți, fraților, că avem această datorie, ca în momentul în care Dumnezeu ne vorbește, și există în viața fiecăruia dintre noi un moment în care Dumnezeu ne-a dat doar nouă ceva special. Datoria noastră este ca în acel moment toată viața noastră să se schimbe și să fie trăită în Hristos. Să fie trăită pentru Hristos, să fie trăită cu Hristos. Să devenim și noi asemenea apostolilor și sfinților. Un cuvânt foarte frumos l-a spus cuviosul Părinte Iustin, starețul și duhovnicul nostru și ctitorul acestei Sfinte Mănăstiri.
Că întrebați fiind de un reporter, părinte, și cum erați când erați mic? Cum vă rugați? Zice, măi, tare habodnic mai eram. Mă țineam de toată rânduiala și citeam și toată pravila de peste zi. Aceasta după momentul în care Dumnezeu l-a chemat la el. Și reporterul zice, bun, și acum că ați ajuns la vârsta asta, acum cum e? Zice, și acum la fel. Deci asta este diferența între oamenii obișnuiți și ceilalți care l-au găsit pe Dumnezeu. Ceilalți care au înțeles că Dumnezeu l-a vorbit, ceilalți care au înțeles că Dumnezeu i-a chemat la ei. Iată și femeia samarineancă, aflându-și răspunsul că ea căuta cine este Mesia și când va să vină Mesia și cum o să fie cu Mesia, Dumnezeu îi dă răspuns la toate întrebările sale. Și îi spune, eu sunt cel pe care l-ai văzut. Mântuitorul vrea de la noi să facem această schimbare în viață și să ne ținem de ea. La modul cel mai concret, să știți că schimbările în viața noastră de zi cu zi sunt foarte multe. Aduceți-vă aminte și gândiți-vă și luați aminte la voi înșivă. Să luăm aminte la noi înșine. De câte ori Dumnezeu nu ne grește în fiecare zi și ne arată, ne dă un semn prin care sufletul nostru se smerește. Prin care înțelegem că n-a fost cum ne-am gândit noi, n-a fost cum am vrut noi, n-a fost cum am hotărât noi, ci voia lui Dumnezeu cu noi în acel moment, în acea zi, a fost diferită. Și ce trebuie noi să învățăm din acea întâlnire cu smerenie, această faptă bună, este să spunem, Doamne, eu știu că nu știu nimic, eu știu că nu pot nimic, eu știu că nu sunt nimic înaintea Ta, ci doar dacă Tu vrei, eu voi ști, eu voi putea, eu voi fi, eu voi face ceva, așa cum Tu mă vei lumina. Sigur că nu este ca și cum o luăm de la zero în fiecare zi, pentru că Noul Testament s-a scris odată. Poruncile Domnului sunt acolo, voia lui Dumnezeu este scrisă cuvânt cu cuvânt în aceste porunci. Știm ce avem de făcut ca să facem voia lui Dumnezeu. De aceea, citirea Noului Testament, citirea Sfintelor Evanghelii este obligatorie. Să nu treacă săptămână, să nu treacă zi fără să deschidem această carte, fără să ne aducem aminte de poruncile Domnului. Pentru că asta face diferența între noi și ceilalți. Vedeți că, iată, în urmă cu câteva zile, bine n-are cum să vină pentru acest popor. Cum nu a fost nici în urmă cu 10 ani, nici cu 20 de ani, nici cu 30 de ani, nici cu 100 de ani. Dacă ați citi un pic de istorie, ați vedea că în primul război mondial au murit mai mult de 700.000 de români pentru unirea aceasta de care ne bucurăm astăzi și suntem împreună. Și ne iubim și ne ajutăm cât putem și ne aducem aminte de Hristos, noi între noi românii. 700.000, unii zic 800.000, alții zic 1.000.000, dacă punem și orfanii și toate nenorocirile care s-au întâmplat, au murit și au avut de suferit la modul cel mai dur și mai direct în primul război mondial. Și ce se întâmplă după terminarea războiului? Este acaparată această țară de politicieni care încep să o vândă și să ne dreptățească poporul care a murit pe toate câmpurile de luptă. Ce s-a întâmplat în timpul războiului, când soldații erau pe front și mureau și curgea sângele? Alții dădeau petreceri în spatele frontului și se dădeau la toate nenorocirile posibile. Asta se întâmplă cu omul căzut, cu omul care nu suferă, cu omul care nu își asumă responsabilitatea. Dar știți care e diferența între unii și alții? Diferența este că unul înțelege să sufere pentru Hristos, iar ceilalți își văd de viața lor păcătoasă. Și ca să mă întorc să ajungem la Evanghelia de astăzi, iată că încă de la început apostolii vin la Mântuitorul și îl întreabă. Când dau de orbul acesta din naștere, care vedem în Evanghelie, dacă citim cu atenție, zice că i-a deschis ochii orbului. Deci avea ochi, avea globurile oculare, dar ploapele erau lipite. Și atunci Mântuitorul, când scuipă jos și face tină, face noroi și unge ochii orbului, el îi dezleagă ploapele și îi dă vederea pe care orbul nu a avut niciodată. Deci, apostolii, ajungând la acest cerșetor, despre care toți știau că este orb din naștere, în continuarea discuțiilor pe care le găsim în capitolul 8 de la Evanghelie, adică acel capitol anterior, întreabă, Doamne, cine a greșit, acesta sau părinții lui? Că
pusese minunea cu slăbănogul, căruia Mântuitorul i-a spus: de acum să nu mai greșești, ca să nu ție ceva mai rău. Și atunci Domnul ce le spune? Nici acesta, nici părinții săi, ci ca să se arate lucrurile lui Dumnezeu. Și o mică atenție pe care trebuie să o avem cu privire la acest cuvințel, ca să se arate lucrurile lui Dumnezeu. Acest cuvânt este același pe care îl avem în cele mai bune traduceri ale Psalmului 50. Când spune acolo: ca să te îndreptezi într cuvintele tale și să biruiești când vei judeca tu. Deci păcatele pe care le facem, nu le facem ca să vină Dumnezeu să șteargă în urma noastră, ci dacă se întâmplă, acesta este înțelesul, dacă se întâmplă din cine știe ce rațiuni, că omul cade și vine Dumnezeu și îl îndreaptă, aceasta să înțelegem că este purtarea de grijă a lui Dumnezeu în viața noastră. În fiecare moment, în fiecare clipă, în fiecare zi, în toată viața noastră, numai să încercăm să-L vedem. La fel și aici, ci ca să se arate în el lucrurile lui Dumnezeu. Deci n-a suferit orbul stând în orbia lui ca să vină Dumnezeu să facă dreptate, ci pentru o rațiune dumnezeiască. Că gândiți-vă, acesta a fost un orb, dar câți orbi n-au fost pe pământ de la facerea lumii până astăzi? Și câți nu dobândesc niciodată vedere? Poate ați și văzut orbi care nu au globi oculari, care nu pot să nădăjduiască în minunea aceasta pe care a făcut-o Domnul cu orbul cel din Așterști. Ei, iată că Domnul s-a folosit de acest orb pentru a ne transmite nou un mesaj. Anume că El este permanent în viața noastră și că întotdeauna are ceva de zis. Dincolo de planurile și de gândurile și de socotelile noastre. Și ca să citesc pe Sfântul Maxim Mărturisitorul, zice că, întrebat fiind: dar ce înseamnă cuvântul cutare din Scriptură? Zice: va spune, dar chiar de aș face-o, voi fi și eu ca un orb care pipăie lucrurile, vede forma lor, înțelege materia din care sunt făcute, poate dimensiunea lor, dar la ce folosesc ele și din care este rațiunea lor și care este voia lui Dumnezeu cu fiecare lucru în parte, orbul nu poate să spună. Ei, cam așa și aici. Suntem cu toții orbi în fața lui Dumnezeu. Dacă nu va veni El să ne dea harul Său să înțelegem cele ale lumii acesteia și să înțelegem cum să lucrăm cu de-adinsul și cu toată înțelegerea poruncile Sale. Suntem orbi. Asta este realitatea. Cum se și spune în rugăciunea de la sfârșitul acatistului Mântuitorului. Sunt orb de nu mă vei lumina, neputincios de nu mă vei întări. Deci, iată, mai zice Domnul un cuvânt foarte tainic, foarte adânc. Zice: trebuie să fac până este ziua lucrările celui ce m-a trimis pe mine. Că vine noaptea când nimeni nu poate să lucreze. Și aici mulți dintre Sfinții Părinți socotesc că noapte este moarte. Pentru că după moarte, nici credința, nici pocăința, nici smerenia, nici toate faptele bune nu vor mai lucra, ci acolo vom fi ai lui Dumnezeu în starea în care El ne-a luat din această viață. Și ca să fac o mică paranteză, vedeți că se întâmplă de foarte multe ori ca mulți oameni să moară de moarte neașteptată, moarte năprasă. Și mulți socotesc că pentru păcatele respectivului, sau cine știe, dacă moare vreun copil, pentru păcatele părinților. Dar nu, să nu judecăm lucrurile așa, ci Dumnezeu ne ia din această viață că suntem noi cei mai pregătiți pentru a pleca din această viață. De foarte multe ori zic Sfinții că moartea copiilor este îngăduită de Dumnezeu pentru că acel copil niciodată nu va putea, lucrând, începând pe drumul pe care a fost pus de părinții săi, nu va putea să fie într-o stare mai plină de har decât în aceea în care se află el ca copil acoperit de harul Sfântului Botez. Deci mare atenție la lucrurile acestea. Și atunci, întorcându-mă la Evanghelie, zic, vine noaptea, când nimeni nu poate să lucreze, zice Domnul.
Despre ce noapte este vorba? Iată că avem pe câțiva sfinți care spun că noapte este și viața aceasta păcătoasă. La canonul cel mare, în postul mare, deci cel care l-am citit, l-am cântat în urmă cu o lună și jumătate, 2 luni cât a fost, este acolo un cuvințel al Sfântului Andrei Criteanu, care spune: iată, Evanghelia nu mai lucrează, poruncile nu ne mai dau viață. Și e foarte dur în această exprimare pe care o face el, Sfântul Andrei, la anii 700 și ceva după Hristos. De ce face lucrul acesta? De ce oare Sfântul Andrei Criteanu spune că Evanghelia nu mai lucrează și că poruncile nu mai au putere? Fiindcă nu mai este cineva în neamul acesta, în generația aceasta, care să vrea să moară pentru poruncile Domnului, mai degrabă decât să trăiască. Cu alte cuvinte, nu mai este căutarea sfințeniei, nu mai este dorința de sfințenie în această generație și se tot adaugă și se tot adaugă depărtarea de Dumnezeu. Și vedem un răspuns iarăși în Patericul egiptean, că se duc unii la Ava Isirion și întreabă: noi ce am făcut? Și părinții noștri ce au făcut? Zice, părinții noștri au lucrat poruncile lui Dumnezeu, iar noi la jumătatea măsurii lor am ajuns. Dar după noi și în veacul cel de apoi, în veacul cel de pe urmă, nimeni nu va mai lucra poruncile. De ce? Pentru că nimeni nu va mai avea râvna aceea să împlinească, să cunoască și să împlinească toate poruncile lui Dumnezeu. Aici este problema fundamentală a societății contemporane. Lăsați politica deoparte. Singurul lucru care contează este cunoașterea poruncilor și împlinirea poruncilor lui Dumnezeu. Acestea ne mântuiesc, nu politica. Pentru că am fost și sub comuniști, am fost și sub regi care au dărâmat mai multe biserici decât comuniștii, am fost sub atâția nenorociți, nu mai spun câte așa, strămoșii noștri, prin câte au trecut, și iată că au fost unii care s-au mântuit. Iată că au fost unii care au ajuns la sfințenie. Avem aici exemplu Părintele Iustin. Prin câte necazuri a trebuit să treacă și câte a trebuit să rabde de la oameni ca să dobândească mântuirea cea căutată cu atâta drag din frageda sa pruncie. Deci, mă întorc și spun, ce este noaptea aceasta? Zic Sfinții Părinți, iată, Sfântul Maxim Mărturisitorul, Sfântul Grigorie Sinaitul, că noapte este nepăsarea sau achedia în limba greacă, adică nepurtarea de grijă. Dar cel mai bun cuvânt, cea mai bună traducere a acestui cuvânt este nepăsarea. Nepăsarea pentru poruncile lui Dumnezeu. Nepăsarea este noaptea în care nimeni nu poate să lucreze. Când nu te interesează ce spune Sfânta Evanghelie, când nu te interesează ce au zis Sfinții Părinți despre cuvintele Mântuitorului, atunci ești în nepăsare, ești în moartea sufletului, ești în orbirea cea mai cumplită. Și asta este noaptea despre care vorbește Mântuitorul, cea mai concretă noapte. Că zice, iată, trebuie să fac până este ziua lucrările celui ce m-a trimis pe mine, că vine noaptea când nimeni nu poate să lucreze. Atâta cât sunt în lume, lumină a lumii sunt. Ce spune Mântuitorul aici? Atâta vreme cât voi mă vedeți că sunt cu voi în lume, eu sunt lumina lumii. Atâta vreme cât luați aminte la cuvintele mele și le lucrați pe ele, poruncile mele lumină sunt. Și voi nu umblați într-un întuneric. Și ziua este în sufletul vostru și în casa voastră și în țara voastră. Deci am să mă opresc aici. Un cuvânt de la cuviosul Isaac Siru, un sfânt părinte contemporan. Poate o generație sau două mai înainte de Sfântul Andrei Criteanu, de veacul al VII-lea, contemporan cu Sfântul Ioan Scăraru. Zice așa, când vei vrea să sfătuiești pe cineva înspre fapta bună, întâi să-l odihnești pe el trupește și să-l cinstești pe dânsul prin cuvintele dragostei. Cuvintele dragostei din Sfânta Scriptură sunt izvorâte. Că nimic nu pleacă așa pe om a se cernici și a se schimba din răutatea sa spre cele mai bune, decât bunătățile cele trupești și cinstea pe care o vede de la tine. Cu alte cuvinte, să punem în faptă această poruncă. Iubiți-vă unii pe alții.
că pe cât într-o luptă acea pentru Dumnezeu ar intra cineva, pe atât primește îndrăzneală inima lui într-o rugăciunea sa. Auziți ce spune Sfântul aici? Pe cât intră cineva în lupta pentru Dumnezeu, pe atâta primește îndrăzneală la rugăciune. Și pe cât cele multe ar fi tras omul ar fi tras omul înspre cele multe, tot în aceeași măsură, adică pe cât se răspândește, cu alte cuvinte, în aceeași măsură se lipsește de ajutorul lui Dumnezeu. Și zice Sfântul Isaac, foarte frumos aici, nu te scârbi de orbirile ochilor trupului, căci Dumnezeu le ia înapoi pe ele de la tine desăvârșit. Dacă te scârbești de un handicapat fizic, și Dumnezeu se va scârbi de tine. Cu alte cuvinte, nu te teme de moarte, că Dumnezeu a pregătit să te facă pe tine mai presus de ea. Cu alte cuvinte, să împlinim cuvântul acela pe care îl zicem în rugăciunea, în aceste cuvinte. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte, adică nouă, care suntem morți prin nelucrarea poruncilor, viață dăruindu-le. Amin. Hristos a înviat. Adevărat. Trupul Hristos primiți și din izvorul cel fără de moarte gustați, într-o pomenire veșnică va fi dreptul. Aleluia, aleluia, aleluia.